Măi, oameni, am avut 2 ani, nevasta mea, umblând ea pe unde o umbla și pe unde o văzut pe internet, un frigider american. No, că și ei trebuie, că i-a plăcut tare mult, că are 2 uși, că ia ce fain, ia ce mare, ia că îți dă apă frigiderul ăsta, are gheață, are gheață mai mare, are și beculeți aici. Doamne, fer cât te poți face cu frigiderul ăsta, no. M-a dus cu ea, mi l-a tot arătat, mi l-a tot explicat și atâta mi-a tocat capul până l-am cumpărat. Și am uitat ce-și ține în el. Nu. Frigider american. Nici soarele nu bate bine aici, în partea asta de la ușă, cu frigiderul ei. Faceți bine, nu vă străcați de cap să vă luați frigidere americane. Faceți acolo o groapă în pământ, unde, cum făceau bunicii noștri, străbunii noștri, o groapă în pământ și acolo le țineau toate. N-am un secolul 21, femeile vor fițe și invenții americane. Viață de slugă, lucruri o viață întreagă să-ți cumperi frigidere. Și ții papuci în ea, n-are destule dulapuri în casă. Trebuie să-și facă colecții de papuci, că nu mai zbuni am un rând sau două de opinii, trebuie să ai colecție întreagă de papuci. E viața mea.